Seria 5 a fost întotdeauna mașina familistului cu pretenții. Cum a făcut BMW hibridizarea asta în 3 game foarte, foarte simplu? Păi i-a schimbat cutia de viteze. Credeți că e un minus faptul că nu mai avem suspensie pneumatică pe puntea spate pe mașina asta în standard? Din păcate, BMW nu mai oferă posibilitatea de a-ți cumpăra mașini cu tehnologie laser. Unul din elementele tradiționale găsite pe seria 5 și pe seria 3, pe modelele break, era ăsta. Pe noul seria 5 acest element a dispărut. Tot ce poți să-ți cumperi pe noul G61, cel puțin în Europa, este un plafon de sticlă. Nu mai poți să-ți cumperi trapă. Pe seria 5 Touring tradițional primeai în standard suspensie pneumatică pe puntea spate. O chestie care, iarăși, era un trademark al seriei 5, dar care a dispărut. Dacă ar fi fost să le aveți noi în fața voastră, pe care ați alege-o să plecați cu ea acasă? Dragii moșului, azi avem un episod special aici pe canal, pentru că am făcut ceva, bine, am mai făcut asta în trecut, dar vreau să vedem cum a evoluat BMW seria 5 Touring în ultimii, hai să zicem, 14-15 ani, pentru că astăzi vom face o comparație între modelul acesta G61 și un F11. Da, o să fie foarte interesant, dar înainte să începem această comparație, am vrut să împărtășesc cu voi senzația pe care ți-o dă seria 5 Touring de la volan. Și să știți că nu e foarte diferită de seria 5 Sedan, pe care v-am prezentat-o deja aici pe canal, atât în versiune termică cât și în versiune electrică. Înainte să începem, o să vă invit să dați un mare subscribe. Statisticile mele arată că 74% din cei care se uită la clipurile mele nu sunt abonați. Nu mi se pare corect pentru față de munca mea. În același timp, dacă v-am oferit vreodată măcar o informație utilă aici pe canal, sau dacă ați găsit măcar ceva plăcut aici, o să vă rog să luați în considerare să mă susțineți prin activarea unei trepte de abonament sau prin achiziționarea unei șepci. Încă mai avem șepci de vânzare, mai avem stoc de șepci și sunt foarte fericit să le împart cu voi, să creăm o comunitate, să ne vedem prin trafic și să spunem hei, salut! Pentru că nu degeaba am pus logo-ul cu și despre mașini pe partea stângă. Am făcut-o astfel încât atunci când ești la volan, cei care se uită la tine din stânga, da, să te vadă și să vadă sigla. Dacă vreți să vă cumpărați o șapcă de la mine, intrați pe grupul de WhatsApp, aveți link în descriere către grupul comunității cu și despre mașini, comunității de WhatsApp, și acolo avem discuții destul de încinse de foarte multe ori despre tot felul de subiecte. Bun, haideți să trecem la mașina de față. Despre ce este vorba? Este vorba despre noul BMW seria 5 Touring, mașina familiei, dacă e să-i spunem așa, o mașină cu tradiție, cu istorie, care a fost folosită mai ales în vest pentru foarte mulți ani drept singurul automobil înainte să apară toată mania asta cu SUV-uri. Da, până să preia controlul industriei, toate crossover-urile și SUV-urile pe care le-am văzut cu toții înmulțindu-se ca, nu știu, păduchii pe străzile din jurul nostru, break-urile erau arma celor care aveau, nu știu, nevoie de o mașină foarte practică. Și seria 5 Touring era pentru acei oameni de familie, să spunem, cu ceva dare de mână, pentru că niciodată BMW nu a fost un brand ieftin, poate cu excepția, nu știu, perioadei post-belice. Dar în rest, BMW întotdeauna a fost un brand premium și niciodată mașinile lor nu au fost neapărat cele mai accesibile. Vrei ceva de calitate, este absolut normal să plătești. Deci seria 5 a fost întotdeauna mașina familistului cu pretenții, să spunem. Iar în versiunea pe care o conducem noi astăzi era familistul cu pretenții, dar care voia un consum mic. Se cam bat cap în cap noțiunile astea, dar până la urmă ăsta este adevărul, pentru că de ce altceva ți-ai lua un seria 5 Touring cu motor de 2 litri diesel sub capotă? Da, am spus deja ce motor avem. Este un 520 de Touring X-Drive ce conducem noi astăzi. Deocamdată cam singura opțiune pur termică pe care poți să ți-o cumperi în România. Pentru că pe alte piețe mai poți să-ți cumperi versiuni plug-in hybrid sau electrice, pentru că acum există și BMW i5 Touring electric, complet electric. Și în România poți să-ți iei i5 Touring, dar dacă vrei ceva cu motor termic sub capotă, deocamdată în România asta este singura
ofertă, singura opțiune. E foarte posibil ca până public eu acest clip lucrurile să se schimbe, dar la ora aceasta, în data de 13 iunie, pe configuratorul BMW România poți să-ți alegi doar 520D sau 520D X-Drive. Bine, acum v-am spus pur termic, dar adevărul fiind spus este că toată gama BMW a fost electrificată într-o măsură sau mai mare sau mai mică și inclusiv acest model este un mild hybrid. Cum a făcut BMW hibridizarea asta întregii game foarte, foarte simplu? Păi a schimbat cutia de viteze. Nu complet. Avem în continuare un ZF cu 8 rapoarte, doar că acum toate cutiile ZF includ și un motor electric, da? Mai mare sau mai mic în funcție de ce tip de hibrid ai la dispoziție. Pe această mașină fiind mild hybrid și toate modelele mild hybrid au același setup, avem ZF-ul cu 8 rapoarte convertizor de cuplu, care este ajutat de un mic motor electric de 11 cai și 25 Nm. Cam asta e combinația. Pe versiunile plug-in hybrid o să ai un motor electric de aproape 200 de cai, 197 de cai, cum v-am arătat și pe X5 X-Drive 50 cu 280 Nm. Este fix același pe toate modelele plug-in hybrid și pe toate modelele mild hybrid. Și este o soluție atât de simplă. Ce face această microhibridizare, pentru că ăsta ar fi termenul în limba română, microhibrid? Păi ce să facă? Îți permite să faci coasting cu motorul termic oprit, să recuperezi energie pe frânare. Și am observat o chestie interesantă la mașina asta, are frânare regenerativă, la fel cum avea X5 X-Drive 50, da? Adică frânare regenerativă adaptivă. Adică va frâna automat mașina mai mult pe măsură ce te apropii de o mașină din fața ta. Mi se pare foarte, foarte tare. Dar e principiul diferit față de X-Drive 50, pentru că aici vei folosi și frâna de motor un pic mai pronunțat decât acolo unde motorul termic era complet oprit. Aici depinde de parametrii bateriei, cât de puternic va frâna mașina regenerativ cu motorul electric sau și cu motorul termic. Bun, în total, ce înseamnă asta? Înseamnă că pe BMW 520D acum ai 197 de cai putere la dispoziție și 400 Nm cuplu. Încă o parte interesantă este că, datorită sau grație acestui motor electric, nu mai ai turbolag care era foarte vizibil pe modelele de genul ăsta cu 2 litri diesel. Puteai să simți un delay destul de puternic în momentul când accelerai brusc. Ei, asta nu se mai întâmplă. Uitați, acum am plecat brusc de la semafor. Bine, acum nu vă gândiți că microhibridizarea asta o să aibă un impact foarte puternic nici asupra consumului, nici asupra performanței. Asta să vă liniștiți cu ea, pentru că vă spuneam, microhibridizarea ajută, dar mai mult în testele sintetice care certifică și omologhează mașinile, nu neapărat în viața reală. Asta se aplică la toate brandurile, nu numai la BMW. Ce vreau să spun prin asta? Vreau să spun că mașina asta face 100 în 7,5 secunde, ceea ce este decent, dar e departe de a fi o mașină rapidă. Viteza maximă e 228 de km pe oră. Adică nu e o mașină cu care să faci liniuțe. Nu a fost gândită pentru asta, nu a fost gândită să te dai mare cu ea sau să faci curse, da? Chiar dacă unii concetățeni de-ai noștri folosesc mașinile mai vechi 520D de parcă ar fi nu știu ce modele M. Nu. E o mașină de familie cu un motor care ar trebui să fie destul de frugal. Ei, și aici intervine o chestie suspectă pe care am observat-o la mașina asta. Mi se pare că a consumat mult. În oraș consumul mi s-a părut ok, da? În oraș nu pot să mă plâng. În oraș am obținut un 9,7 cinstit prin toate tipurile de trafic, și mai aglomerat și mai puțin aglomerat. Mi se pare ok, având în vedere situația din trafic. Nu te poți aștepta ca o mașină de dimensiunile astea, peste 5 metri și aproape 2 tone la gol, să consume mai puțin, chiar dacă are un 2 litri sub capotă. Însă surpriza a venit în afara orașului, unde, sincer, mașina să consume mai puțin. Concret, pe DNA am avut un consum de jur de 5, ceea ce e ok, nu mi se pare mult, dar pe autostradă, la 130, mașina a consumat un 6,7 spre 7. Mă așteptam la mai puțin, mai ales având în vedere că de curând am condus un E-Class 220, rivalul etern al acestei mașini, care, cu cam aceleași specificații tehnice, dar cu altă cutie de viteză, tot cu tracțiune integrală și cam aceeași greutate, mi-a consumat pe autostradă 4,6. Și cred că am mers un pic mai tare totuși cu E-Classul ăla. Nu știu, personal mi s-a părut mult. Acum aștept să-mi spuneți voi în comentarii cum vi se pare consumul ăsta.
Cât despre cum se conduce mașina, vă spuneam că se conduce la fel ca seria 5-ul sedan, dar sunt câteva surprize iarăși mai puțin plăcute pe partea de tren de rulare, da? Până acum, până la generația asta, toate mașinile seria 5 Touring primeau în standard suspensie pneumatică. Modelul nou nu mai primește în standard suspensie pneumatică, ceea ce poate fi văzut în mai multe lumini, să-i spunem, depinde de care parte a baricadei ești. Pe de o parte, da, o suspensie pneumatică, dar bine, nu era full, era pe puntea spate aveai suspensie pneumatică. Pe de o parte, ai mai mult confort și suspensia pneumatică era văzută drept o necesitate de către cei de la BMW, pentru că mașinile astea erau încărcate cu foarte multe chestii și, având o suspensie pneumatică, puteai să reglezi foarte fin unghiul mașinii, astfel încât să stea cât mai dreaptă, da? În toate situațiile de condus. Pe mașinile noi, vă spuneam, nu mai primești suspensie pneumatică pe puntea spate în standard. O chestie care cred că a fost implementată încă de la E39, dacă mi-aduc eu bine aminte. Acum, poți să privești chestia asta, vă spuneam, pozitiv sau negativ. Ce pot eu să vă spun este că mașina asta are suspensie adaptivă, adică amortizoare adaptive, nu are suspensie pe aer și este incredibil de confortabilă. Deci chiar e foarte, foarte, foarte confortabilă, în ciuda faptului că rulăm pe jante de 20 de inci. Deci țineți cont și de chestia asta. În ciuda acestui lucru, mașina este incredibil de confortabilă. Și nu cred că ai nevoie de suspensie pneumatică în mod necesar. Deci nu cred că este ceva fără de care nu poți trăi, având în vedere cât de confortabilă e mașina asta. Unii ar putea spune chiar că e mai bine să ai o suspensie de acest fel, cu arcuri de oțel și așa mai departe, în locul pernelor de aer, pentru că s-ar dovedi mai fiabilă pe termen lung. Suspensiile pneumatice sunt un pic mai sensibile la mulți factori comparativ cu o suspensie clasică, pentru că ți se pot sparge pernele, ai un compresor care poate să aibă probleme și așa mai departe. Ei, în momentul de față ai eliminat problemele astea din spectrul posibil de probleme pe care le-ar putea avea un seria 5 Touring. Nu știu. Acum, ce pot eu să vă spun e că nu duc lipsa acelei suspensii, pentru că mașina este super confortabilă și chiar și când o dai în modul sport, se comportă foarte bine și ține destul de bine greutatea sub control. Repet, nu e o mașină sportivă, luați-vă gândul de la asta, dar în modul sport se simte mai ușoară decât te-ai aștepta și din cauza faptului că, sau datorită faptului că, avem direcție integrală. Deci pe mașina asta avem tracțiune integrală și direcție integrală, adică roțile din spate virează până la 4,5 grade. Și chiar le vezi, de exemplu, când parchezi în oraș, cum se mișcă, le vezi în oglindă, că oglinda coboară și mi se pare foarte mișto. Și ajută la crearea unei percepții diferite pentru mașină. Te fac chiar să ai impresia că e mai ușoară și mai mică mașina decât ar fi în mod normal. Dar aș vrea să știu de ce parte a baricadei sunteți voi. Credeți că e un minus faptul că nu mai avem suspensie pneumatică pe puntea spate pe mașina asta în standard, sau credeți că e un plus din prisma fiabilității? Ce pot eu să vă spun este că o să vedeți un seria 5 Touring F11 în acest clip mai târziu, care are suspensie pneumatică și care a avut câteva probleme. O să vorbim cu proprietarul despre chestia asta. A avut câteva probleme la achiziție, dar nu probleme foarte grave și în general s-a dovedit a fi incredibil de fiabilă în ciuda kilometrilor pe care îi are. Acestea fiind spuse, cam astea sunt impresiile de la volan. Mașina este super confortabilă, ușor de condus, nu este cea mai sportivă pentru că nu ai neapărat puterea necesară, dar dacă e să evaluăm mașina din prisma controlului greutății pe drum și a preciziei, mi se pare foarte ok. Servodirecția este foarte ușoară, mai ales în modul personal de condus sau modul normal de condus, este foarte ușoară. O poți conduce foarte ușor prin oraș, dar nu ai foarte mult feedback, e absolutamente normal. În același timp, când îți cumperi o astfel de mașină cu această motorizare, nu cred că îți propui tu să faci curse în jurul blocului cu ea, ci vrei confort. Mașina asta oferă confort, vrei spațiu, eu zic că are destul de mult spațiu, și vrei un portbagaj destul de practic să poți să spui căruțul de copil, bicicletă, whatever, tot ce ai tu nevoie. Acestea fiind spuse, haideți să vedem cum a evoluat BMW Seria 5 în ultimii 14 ani.
A few hours later. Așadar, așa cum v-am promis, iată că astăzi facem o comparație să vedem cum a evoluat BMW seria 5 în ultimii 14 ani, pentru că acest model de lângă mine, F11, a fost lansat original în 2010 și, așa cum ne arată matematica simplă, au trecut 14 ani de atunci și o generație intermediară. Poate că comparația corectă ar fi fost cu G30, generația anterioară, G31, pentru Touring, dar cred că e mai relevantă comparația cu acest model, pentru că în mințile multora acest model rămâne unul dintre cele mai reușite seria 5. Nu spun că G31 nu a fost, dar ăsta parcă are formele mai clasice și sunt sigur că printre voi există oameni care mai degrabă își permit o astfel de mașină decât un G31. Pentru că prețurile la acest model au scăzut destul de mult, odată cu vârsta, bineînțeles, și dacă vreți să vă luați unul, cred că e o opțiune foarte interesantă. Apropo, dacă vreți să fac un review cu această mașină, lăsați-mi un comentariu mai jos. Mi se pare interesant cât de mare e diferența în dimensiuni fizice ale acestor mașini. Dacă te uiți pe foaie, mașina asta este mai lungă cu aproape 10 cm și puteți să vedeți și din cadre faptul că este mult mai înaltă. Iar designul acesta este datorat deciziei BMW de a face pe aceeași platformă și versiunea termică și versiunea electrică. Și astfel au trebuit să facă mașina mai înaltă, să-i dea o aliură mai înaltă, astfel încât să poată să încapă în podea bateria pentru modelele electrice fără prea multe probleme. Iarăși, din partea din față, mi se pare interesant că am reușit să aduc în fața voastră două modele care nu sunt echipate cu pachetul M Sport, cu siguranță un favorit printre fanii BMW. Sunt două mașini, aici cred că se numește Business Line, nivelul de echipare, nu? Sau e Luxury? X-Line. E ori business, ori luxury. Nu știu exact care este. Ideea e că nu este M Sport. Și tot în partea din față puteți observați cum a evoluat grila BMW de la 2010 la 2024. Încă o chestie interesantă este faptul că pe modelul nou, BMW, nu numai pe seria 5, pe foarte multe modele, a renunțat la acest element de design tradițional pentru modelele BMW, respectiv aceste cercuri luminoase numite colocvial în rândul pasionaților Angel Eyes, dar ele se numesc Corona Rings oficial, conform celor de la BMW. Aici avem iluminare cu xenon și semnalizare pe LED, în timp ce aici avem tehnologie full LED, fază scurtă, fază lungă, Matrix LED. Din păcate, BMW nu mai oferă posibilitatea de a-ți cumpăra mașini cu tehnologie laser. Din câte am înțeles, nu am obținut un răspuns oficial în acest sens. Din câte am înțeles, s-a renunțat la laser pentru că era o tehnologie foarte scumpă și aparent tehnologia LED a evoluat atât de mult încât diferențele ar fi fost mult prea mici ca să merită păstrarea în producție a acestei tehnologii. Deci dacă aveți un BMW cu laser light, puteți să vă bucurați pentru că sunt foarte puține pe piață. Încă un element interesant este că pe noul seria 5 avem și iluminare în jurul grilei din partea din față, se numește Iconic Glow. Încă o chestie interesantă mi se pare faptul că ambele sunt albastre, niște nuanțe destul de apropiate. Aici vorbim de Tanzanite Blue, în timp ce acolo vorbim de o culoare Blue Imperial ceva, nu mai știu exact cum se numește. Nu știm exact care este numele culorii de pe acel model. Pe F11 avem jante pe 19, aici avem jante pe 20, care în acest caz sunt și optimizate aerodinamic. Avem niște protecții de plastic aici care îmbunătățesc profilul aerodinamic al mașinii, astfel încât să scadă și consumul. Și aceste jante costă 4600 de euro extra. Mergând spre spate, haideți să vedem ce se întâmplă și în spate. Iarăși în zona din spate se vede diferența destul de mare de gabarit pe ambele modele. Îmi place faptul că ambele au sănii cromate în partea de sus, ambele au ornamente cromate pe mașini. Aici este mai pronunțat și mai vizibil Hofmeister King, un element tradițional de design al celor de la BMW, în timp ce pe modelul nou acesta a fost restilizat puțin și parcă și-a pierdut un pic din farmec. Dar asta nu e nimic față de ce o să vă arăt în continuare. Unul din elementele tradiționale găsite pe seria 5 și pe seria 3, pe modelele break, era ăsta. Faptul că puteai să deschizi haionul, să spunem, puteai să deschizi doar partea de sticlă a haionului.
Pe noul Seria 5 acest element a dispărut. Am căutat un răspuns oficial din partea celor de la BMW cu privire la motivele care au dus la reducerea sau scoaterea de pe piață a acestui element și tot ce mi s-a spus a fost că cel mai probabil a avut de-a face cu costurile de producție. Am stat de vorbă cu proprietarul acestei mașini care mi-a spus că pentru el funcția asta este extrem de utilă și eu, în timpul limitat pe care l-am avut cu mașinile de genul acesta, și Seria 3 și Seria 5, l-am găsit destul de util și îmi pare rău să văd că a dispărut. Sper ca pe următorul Seria 3, care e pe cale să apară într-un an, 2, să vedem revenirea sau păstrarea, că pe Seria 3 nu a dispărut încă, păstrarea acestui element. Mai e o chestie interesantă, atunci când deschizi portbagajul, o să-l deschid pe ăsta ca să vedeți mai bine. Prelata care acoperă conținutul portbagajului nu se mai retrage automat. Ea are niște poziții fixe pe care le reglezi manual. Da? Are poziția asta sau poziția finală, în timp ce aici ai reglaj automat. Ca să vă arăt, o să închid geamul și, mă rog, probabil nu s-a observat, dar toată această poliță s-a retras automat în sus, culisează în sus și apoi în spate eventual dacă ai nevoie. Și e o chestie care, sincer, făcea parte din farmecul lui Seria 5 Touring. În ceea ce privește spațiul de depozitare, pe modelul acesta avem doar 10 litri minus comparativ cu acela. Spațiile de depozitare pe lateral sunt practic niște buzunare ascunse, dincolo le avem expuse și în continuare pentru podeaua portbagajului, exact cum aveam pe F11 amortizoare, avem și pe G61. Deci, per total, diferență de 10 litri și câteva diferențe subtile, dar partea asta cu sticla care se deschide singură și cu retragerea automată a prelatei, chiar îmi pare rău că a dispărut. Și cei 10 litri suplimentari de stocare din Seria 5-ul nou, nu știu dacă vor fi observați cu adevărat de către potențialii clienți. Și ultimul lucru de care vreau să vorbesc este finisajul din partea din spate a mașinilor. Respectiv aici avem tot acest element din plastic, în timp ce pe F11 aici avem o zonă textilă care acoperă toată această zonă și dacă deschid, mi se pare că aici e un triunghi, nu? Da. Și aici se află triunghiul. Ia să vedem. Ba da. În timp ce dincolo triunghiul este aparent, adică nu mai ai un compartiment secret de ascuns. Acum nu știu dacă e chiar așa o mare diferență, oricum aici nu prea interacționezi tu cu zona asta, dar am vrut să menționez și această diferență și acum o să trecem la interior și o să vorbim despre cum a evoluat tehnologia de la interior, dar și materialele și spațiul din aceste mașini. Pentru că ampatamentul pe acest model este cam cu 3 cm mai lung decât pe acela. Și se traduce asta în mai mult spațiu. Hai să vedem cum stăm în spate și o să ne urcăm și în F11 după aia. Cam așa am eu loc în G61. Atenție, scaunul acesta nu este reglat în poziția mea confortabilă la condus, este mai în spate cu vreo 10 cm, pentru că mașina are funcție de comfort access. Avem aici puncte de ancorare, porturi de încărcare USB, mă rog. Ca materiale mi se pare o combinație foarte ok pe finisaje. Aici avem un plastic moale, piele merino, în două culori, așa cum puteți observați în acest maro și acest gri din această parte. Și avem și trapă, dar nu este o trapă obișnuită. Din păcate, și a trebuit să confirm asta cu cei de la BMW, tot ce poți să-ți cumperi pe noul G61, cel puțin în Europa, este un plafon de sticlă. Nu mai poți să-ți cumperi trapă. În timp ce pe acel model avem o trapă clasică, am putea să-i spunem, care se și deschide și mi se pare interesant mecanismul care duce sticla pe sub partea din spate, nu pe deasupra. Hai să ne urcăm puțin și în față și apoi mergem și la F11. Bun, cam așa arată interiorul lui G61, foarte tehnologizat și foarte minimalist, mai ales comparativ cu vechiul model. Avem un ecran foarte mare curbat, vi l-am mai prezentat și pe Seria 5 sedan, nimic diferit. Avem un trim de lemn texturat aici, aici avem materiale de calitate foarte bună, moi.
Per total mi se pare o calitate superbă la finisaj. Îmi place foarte mult faptul că avem Crafted Clarity aici, adică aceste ornamente din cristal. Sistem audio Bowers & Wilkins și iluminare ambientală în mai multe culori, nuanțe și așa mai departe. Dar pe partea de tehnologie avem îmbunătățiri drastice, avem Android Auto, Apple CarPlay fără fir, ceea ce pe F10, F11 era disponibil cu fir și doar pe Apple, pe anumite dispozitive funcționau și doar spre sfârșitul vieții de producție. De exemplu, mașina de lângă noi are Android Auto și Apple CarPlay, dar cu un modul care a fost adăugat de proprietar, nu nativ. Pe lângă asta avem foarte multe sisteme de asistență la rulare și foarte multe alte lucruri. Încă o chestie de care am uitat să vă spun este faptul că pe seria 5 Touring tradițional primeai în standard suspensie pneumatică pe puntea spate. O chestie care iarăși era un trademark al seriei 5, dar care a dispărut. Inclusiv F11 din spatele nostru are suspensie pneumatică pe puntea spate. Pe modelul nou, nu numai că această opțiune nu mai există, dar nu poți să-ți cumperi suspensie pneumatică deloc. Nici opțional, nici nimic. Probabil că a fost o decizie care are de-a face cu confortul pe care îl are mașina asta cu suspensie adaptivă, pe care o avem pe mașină și care chiar este foarte, foarte confortabilă. Dar aici e cu dus și întors, pentru că sunt unii oameni care o să spună că suspensia pneumatică e mai confortabilă. Sigur, din experiență proprie vă zic că nu e o foarte mare diferență. Și vor fi alți oameni care vor spune că suspensia pneumatică e mai riscantă, pentru că se poate strica, poți să ai probleme cu pernele, cu compresorul și așa mai departe. Vreau să-mi spuneți voi în comentarii de care parte a baricadei sunteți. Haideți să mergem și la interiorul lui F11, cu un design mult mai tradițional, să-i spunem, mai clasic, da? Cu foarte multe butoane fizice, cu sistemul de climatizare aici în partea de jos, cu un ecran destul de generos pentru vremea lui, dar dacă e să-l compar cu ecranul din ziua de azi, rezoluția, bineînțeles că este mult mai redusă, contrastul, culorile și așa mai departe. E ceva ce v-am spus de foarte multe ori, că primul lucru care îmbătrânește pe o mașină este ecranul sau, în cazul în care ai mai multe, ecranele. Dar pentru foarte mulți dintre noi, designul acesta rămâne clasic și foarte funcțional, suntem obișnuiți cu el. Controllerul rotativ de iDrive este o legendă și, din păcate, pe unele modele BMW a început să dispară și el, deși îți ușurează foarte mult munca, mai ales cel sensibil la atingere, pe care poți să scrii litere, să-ți bagi destinația. Avem un instrumentar de bord analog, dar pe unele modele de ultimii ani de producție puteai să-ți cumperi și instrumentar de bord digital. Un volan care nu este M-Sport, cum nici dincolo nu aveam M-Sport, da? Îmi place că putem să facem această comparație foarte echilibrată. Scaunele sunt super confortabile și pielea a rezistat foarte bine, în ciuda faptului că este super deschisă la culoare. Mașina are, câți kilometri are? 340.000 de kilometri și mi se pare că s-a păstrat foarte bine interiorul pentru vârsta asta. Sigur, mai sunt unele semne de bună purtare pe aici pe acolo, dar având în vedere că totul este crem aici la interior, mi se pare că mașina a rezistat impecabil de-a lungul timpului. Da, bineînțeles, îmi place faptul că pe lângă pielea crem avem covorașe, toată tapiseria din partea asta, până și ornamentele de pe praguri sunt în aceeași culoare. O chestie foarte drăguță a celor de la BMW. În spate avem și plăsuță la geamuri și chiar o să mă urc în spate să vedem diferența de spațiu comparativ cu modelul nou. Și cam așa încap pe persoană de 1,84 într-un F11, cu scaunul reglat în poziția mea confortabilă la condus, scaunul șoferului, bineînțeles. Spațiu cred că am destul, e foarte, foarte aproape de ce se întâmplă și în modelul nou, deci nu mi se pare o diferență atât de mare. V-am spus deja de perdeluțe și îmi place faptul că aici trapa chiar se deschide față de celălalt model. Și ultimul lucru despre care trebuie să vorbim este, bineînțeles, partea de motorizări. Aici avem legendarul, să-i spun, BMW N47, 2 litri 4 cilindri în linie. Un motor care, pentru foarte mulți posesori de BMW, să spunem, sau entuziaști, oameni care vor să-și cumpere, pare să fie un blestem. Nu este. E un motor extrem de fiabil. Singurul lucru la care trebuie să aveți grijă este distribuția, care, în cazul ăsta, dacă nu mă înșel, nici n-a fost schimbată. Recomandarea mea ar fi să schimbați
distribuția, dacă vreți să vă luați un astfel de motor, dar oricum o să vorbim despre chestia asta dacă fac un review complet cu mașina asta. Repet, îmi spuneți în comentarii dacă vreți să o filmez în detaliu. Ideea este că aici avem un 525D, adică motorul ăsta de 2 litri diesel, dezvoltă 218 cai și 450 Nm cuplu. Este tot un X-Drive, transmisia tot ZF 8HP. Aici avem noul motor B47, care în acest caz este hibridizat, 2 litri, 197 de cai, 400 de Nm, ZF 8HP, dar cu un motor electric integrat în transmisie de 11 cai și 25 Nm cuplu, care face această mașină mild hybrid. Și vă spuneam și mai devreme că pe partea de consum, sincer, eu nu am văzut foarte multe avantaje. Și acum o să întreb proprietarul, cât îți consumă în București? Vreo 11 jumate. Ei, în oraș se simte diferența. Vedeți, experiența unui om care chiar are mașina asta, care mi-a spus că consumă 11 jumate în București, 11 jumate la drumuri scurte, într-adevăr, dar tot e un consum ceva mai mare decât la asta, 9,7 am scos eu. Nu e o foarte mare diferență, dar ai și mai multă putere pe motorul ăsta. Pe autostradă cât îți consumă? 6,3, 6,4 la viteza legală. 6,7 am scos eu cu mașina asta, un pic mai mult. Acum, ce-i drept, mașina asta este și mai grea, are aproape 2 tone la gol, în timp ce asta are undeva la 1600, 1700. În timp ce asta are 1890. Deci, da, e mai grea cu vreo 100 de kilograme. Acum, nu știu dacă se vede foarte bine evoluția, dar sunt sigur că se va vedea și pe partea de emisii, se va vedea în mai multe situații. Acestea fiind spuse, sper că v-a plăcut prezentarea mea și comparația dintre aceste două modele. Cam asta înseamnă 14 ani în ceea ce privește evoluția BMW. Bine, sunt foarte multe chestii în plus pe care mașina asta le are. De la farurile adaptive LED, care sunt geniale pe timp de noapte, pilotul care merge singur, schimbă banda pentru tine, scaune ventilate, bine, existau și pe modelul ăsta, dar tehnologia nouă de la bord, foarte multe lucruri, updates over the air, BMW Maps, Navigation și așa mai departe, sunt foarte multe lucruri. Întrebarea de final ar fi: care vă place mai mult? Știu că e un răspuns foarte subiectiv, știu că vorbim de un preț aici, cu totul alt preț aici, dar per total, care vă face cu ochiul mai mult? Dacă ar fi fost să le aveți noi în fața voastră, pe care ați alege-o să plecați cu ea acasă? Eu cam am un răspuns în gând, dar nu vi-l spun, aștept să-mi spuneți voi în comentarii. Cam atât de la mine, până data viitoare, nu uitați de like, share, subscribe și, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!